bag acum un CD. Ia taci, mă. Să moră dacă nu bagi un CD pe la. Cu pantaloni în bine, bicicleta e pe mine. Hopa, hopa! Cortina. Vine președintele. Mai filmează aici, filmează, fii atent pe mine și pe Paul. Să vinem noi doi pe imagine aici. Dar nu punem înapoi să altă melodie. Oprește, stop. Cu nume, o melodie cu nume. Parar.